Vă salut, dragi prieteni grădinari, mai mici, mai mari! Vă invit să urmăriți un videoclip cu răsadurile mele crescute în casă încă din februarie și toate etapele prin care au trecut pentru a ajunge așa mari și frumoase, numai bune de plantat, în solar, unele chiar și afară. Punctul culminant al poveștii este spre final, așa că sper că veți rămâne până la capăt. Pentru mulți grădinari amatori pare complicat să-și facă singur răsaduri, dar pentru mine este cea mai frumoasă perioadă din an, când viața parcă o ia pur și simplu de la capăt. Faptul că pot anticipa puțin apariția de verde proaspăt în casă și să simt parfumul atât de special al frunzelor de roșii, îmi dă curaj și energie suficientă pentru ceea ce va urma. Așa cum vă spuneam în videoclipul cu concluzii după iarnă, pe care vi-l recomand să-l vedeți, mi-am propus să simplific munca în grădină. Și ca să simplifici munca, încep de obicei cu ceva mai multă muncă. Dar nu e o muncă grea. Faci zilnic câte puțin, în timpul liber, poate fi și seara târziu sau dimineața foarte devreme, în funcție de cum ai timp, la căldură și în compania muzicii sau a unei înregistrări audio. Cum preferi. Dacă tot mi-am propus să simplific munca, am încercat să fac răsaduri la aproape toate plantele care se pretează. Poate chiar am forțat puțin. Mi se pare mult mai simplu să fac o gaură în stratul de mulci și să așez planta cu balotul de rădăcini, decât să aștept să răsară eventual mai repede decât buruienile. Punând totul din răsad, mai puțin rădăcinoasele și ceapa, voi avea și un avans la culturile din grădină. Anul ăsta primăvara e destul de întârziată. Pe 11 aprilie încă mai avem temperaturi negative noaptea aici, în zonă de deal, și de aceea mă bucur că plantele sunt într-un stadiu destul de avansat. Mi-am propus să folosesc foarte eficient toată suprafața cultivabilă, respectiv pământul să fie acoperit, dacă se poate, peste tot, cu plante comestibile de diferite înălțimi și care se tolerează reciproc, poate chiar se avantajează reciproc. Ce avem nevoie pentru a face răsaduri frumoase? Semințe, pahare sau tăvi alveolare, pământ, spațiu corespunzător și condiții cât mai favorabile. Semințele, fie ele recoltate din anii trecuți de la soiuri crescute de noi în grădină și alese cu grijă, sau semințe cumpărate din magazine sau de la grădinari amatori de pe internet, sau chiar semințe primite cadou de la noi prieteni de pe Facebook. Mulțumesc cu această ocazie! Pentru început, am făcut o selecție a semințelor pe luni. Fiecare sămânță e un pui de nouă viață, care începe sau nu în funcție de noi. Dacă o așezăm în condiții potrivite, ea o să ne fie recunoscătoare toată viața ei și o să ne ofere din bogăția cu care a fost înzestrată genetic. M-am uitat pur și simplu pe dosul fiecărui pliculeț sau am apelat la experiența din anii trecuți și am pus în mai multe cutii plicurile din care pot cultiva începând cu februarie, martie, aprilie și mai, din răsad sau direct în grădină. Am folosit o turbă specială de semănat. Cu ocazia asta am simplificat munca și am testat și turba. E foarte fină și oferă siguranța faptului că este liberă de boli, viroze și semințe de buruieni. Presar deasupra semințelor un strat fin de turbă amestecat cu puțin nisip, de 2-3 ori mai gros decât diametrul unei semințe. Apoi pulverizez apa fin și le acopăr cu folie. În luna februarie am semănat ardeii, vinetele, țelina și tot soiul de salate. Salată verde, varză chelci, coare, muștar, andive de grădină, conopidă, bulioare, iar în martie, roșiile și alte plante multe și mărunte, cunoscute sau noi, flori și plante companion. Am pus câteva semințe în fiecare celulă, ca să am de unde să le răresc. În fiecare an, am notat mai mult sau mai puțin ce lucrări am executat în grădină. Dar anul acesta mi-am propus să notez tot și să numerotez fiecare plantă. Notez în caiet, scriu și pe eticheta de plastic, pe care o atașez la pahar sau la tăviță și scriu codul și pe punga de semințe.
acest trio imbatabil mă va ajuta să nu mai rătăcesc informațiile despre fiecare plantă în parte și voi putea trage concluzii mai ușor la sfârșit de sezon. Și o să notez și toate tratamentele bio, bineînțeles, pe care le voi administra, tot cu rețetă. Am așezat tăvițele peste tot pe unde s-a putut. Bineînțeles că am umplut toate pervazurile, dar am găsit loc și în spatele unei canapele, pe jos, și chiar și în baie, unde e cald și bine, mai ales pentru ardei și vinete. După ce au răsărit una câte una, plântuțele au început să se lungească, semn că lumina nu era suficientă. Acesta e principalul motiv pentru care răsadurile se lungesc și poate că era și puțin prea cald pentru unele. Și atunci am decis să le aloc spațiu pe o masă într-o debara vitrată. Acolo pot controla și temperatura pe timpul nopții, cu 5-6 grade mai puțin decât ziua, când temperatura e ca și în casă, adică în jur de 22 de grade. Am folosit corpuri de iluminat cu lumină naturală, pe care le-am așezat de jur împrejurul mesei. Cel mai simpatic e dimineața. Nici nu se crapă de ziua și o aud sute de voci parcă. Mami! Mami! Fug repede în camera în care le-am adăpostit. Mami! Noi vrem afară! Mami! Mi-e sete! Mama! Nouă cred că ne e foame! Da, dragele mamei, haideți că vă dau apă. Păpică, un pic mai târziu, după ce mai creșteți. Mai aveți puțină răbdare cu ieșitul afară. Încă nu ne gândim la asta. Ia uitați-vă pe geam. Nici vorbă să ieșim afară. Și le ud, câte puțin, cu mare grijă să nu le ating prea tare. De preferat este udatul din tavă. Pământul se îmbibă de jos în sus și în felul acesta plântuțele firave nu sunt culcate de jetul de apă de la stropitoare. Și le mângâi din când în când, pe fiecare în parte. Se spune că, așa cum un copil are nevoie de atingerea mamei, așa și răsadurile, dacă sunt mângâiate, au senzația că le bate vântul și în felul acesta dirigează spre tulpină substanțe care să o întărească și să o facă mai puternică în fața provocărilor ce vor urma. Unele răsaduri mai rezistente la variații mari de temperatură și mai bine dezvoltate vor face în curând pasul următor, în solar sau chiar afară. Pe altele le voi porni direct în solar pentru mai târziu, dar asta într-un viitor videoclip. Dacă ți-a plăcut și găsești util să urmărești acest canal, nu trebuie decât să dai click pe butonul subscribe și pe clopoțel și vei fi notificat la fiecare nouă postare din grădina BioLegumix.